Salutare prieteni, sunt aici pentru a vă arăta un nou tutorial la un truc de cărți. Mai întâi vă voi arăta trucul și pe aia vă voi arăta explicația. Mai întâi tăiem pachetul în două și voi ruga un telespectator să aleagă o carte dintr-un pachet, dar acum cum nu am, să spunem că aleg eu o carte la întâmplare, vă voi arăta vouă. Dar cum puteți vedea, uitați cartea. Bun. O punem aici. Cartea dumneavoastră o luăm și o punem undeva prin pachetul ăsta. Acum voi lua o carte din pachetul ăsta. Vă voi arăta. Luăm această carte și punem în pachetul ăsta. Bun, acum voi lua aceste două pachete. Bun. Le voi mânghia una peste alta. Și pentru un gest magic, toate cărțile roșii s-au dus în acest pachet. Și toate cărțile negre s-au dus în acest pachet. După cum puteți vedea, sunt numai în acest pachet sunt numai cărți negre. În afară de o carte. Și în acest pachet sunt toate cărțile roșii. În afară de o carte. Două cărți n-au fost la locul lor. Care au fost aceste două cărți? Cărțile dumneavoastră. Popa de rom și optul de frunză. Bun, acum să vină explicația. Mai întâi de toate, trebuie să separați cărțile roșii de cele negre. După cum puteți vedea, aici am numai cărți negre și aici numai cărți roșii. Bun. Acum luați cărțile negre și le puneți de desubt sau cele roșii, nu contează ordinea. După aia, luați celelalte și le puneți deasupra. Dar cu degetul mare le despărțiți un pic. Uite așa. Sper că s-a văzut. Bun, și când tăiați pachetul, vă uitați după despărțitură, știți exact unde sunt cele două baze. După aia, puneți să aleagă o carte din acest pachet care toate sunt negre. Bineînțeles că aici vă alege doar o carte neagră, asul de inimă neagră, și îl vă ruga să-l pună undeva pe aici, pe un pachet. Și bineînțeles, când va lua acest pachet, va alege o carte, alege orice carte de inimă de roșu. Și când o va pune în acest pachet instant, sunt numai cărți negre și cartea dumneavoastră care e ca o carte roșie și aici sunt cartele. Acum puteți face orice gest magic, eu apăs pe ele, fac gesturi magice. Vă spune că aici sunt doar cărți roșii și o carte neagră, care aceasta este una dintre cărțile alese de dumneavoastră. Bun. El va recunoaște că este adevărat. Ceea ce este numai o singură carte de negru, de roșu. Cartea dumneavoastră. Bun, dar mi s-a părut că acest as a fost altul. Uitați, după cum puteți privi, am făcut o greșeală și am luat cu acesta încă un asul de treflă. Bine, sper că v-a plăcut acest truc și scuzați deficiența camerei. Nu știu ce are, azi o să o duc la un specialist, sper să o repare, dacă nu o schimbăm. La revedere prieteni, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut dați like sau dislike și dacă vreți să fiți la curent cu toate videourile mele, abonați-vă. La revedere!